Suferea foarte mult, ea muncea foarte mult, noi eram doi mici, trăiam foarte greu. Dar pe mine nu mă interesa ce am și cum trăiesc, mie îmi trebuia un tată. Adică tot timpul mi-am dorit asta. Eu l-am desenat, l-am inventat, am făcut probabil dialoguri cu Dumnezeu. Nu trecea o zi să nu scriu o poezie despre tata, care eu nu știam cum arată. Cum ți-l imaginai? Nu știu, aveam o iubire față de el, cum nu o pot descrie. Deci nici într-o poezie eu nu am făcut vreun reproș. Nici într-una. Doar ceea ce scriam era că eu te aștept. Doar dragoste și... Doar dragoste, deși au fost momente când am crescut mai mare. Despre el nu se vorbea foarte bine. Dar îți dai seama să lași o femeie cu copii, oricine mă întâlnea pe drum îmi spunea că tata tău. Iar eu îi scriam poezii și a fost foarte greu. Eu nu recomand să se spună asta copiilor, pentru că orice copil are